CFR-ului. Pe banii mei nu-și bate nimeni joc și nimeni nu face împotriva mea. Niciodată. Chiar dacă el se numește Hagi. Că este nașul meu și permite. Dacă era altcineva, că nu era nașul meu, nu mai venea la București pe aici. Nu mai vedea numai. Hai să văd de respect. Când își cere un patron lucruri, faci asta. Că da, plătesc, eu îi dau lui 400 de mii, nu dea mie 400 de mii pe an. Păi dacă tu nu te legi cu nașul tău, dacă face toate poftele, milioane, ce jucători vrei, ăla, îți ia toți jucătorii care vrei. Păi Dumnezeu crezi că doarme? Toți antrenorii, și Zenga, și Protasul, când am vrut ceva, oamenii au făcut așa. Acum ce mare lucru cer eu, că de-aia sunt amărât, că nu mai am nevoie nici de fotbal, nici de nimic, nu mai am nevoie de nimic. Îmi trebuie respect, să fiu respectat de oameni. N-am nevoie de nici de fotbal, n-am nevoie nici de câștig, n-am nevoie nici de Liga Campionilor, de nimic n-am. Vreau să fiu respectat pe banii mei, că nu sunt marionetă la echipa asta eu. Am zis Mirel, Rădoi, Fundaș Barcaci, băgați pe Mirel, Fundaș Barcaci, și cu asta basta. Atunci, dați cu banii, poate tu faci o la echipă și poate tu ce vrei tu, pe banii mei. Sau poate dacă te numești Hagi, poate crezi că poți face ceva cu banii mei. Nu face nimeni. Pe banii mei niciodată, cum vrea el. Tu-l veți mai vedea pe Mirel Rădoi decât Fundaș de Barcaci și cu asta basta. Nu-l bagă Fundaș de Barcaci. El trebuie să plece și cu asta basta. Eu pot să fiu și antrenor la echipă, mă, care e problema? Să nu mă asculte și prima dată, la revedere, coptim și banii, pun an, 4 zi, banii și lasă-mă, tată, în pace, dacă nu mă ascultă. De credeți că se mai întâmpla vreodată când eu să fiu bătaie de joc? Aștept odată că e nașul meu. Eu n-am ce să mai vorbesc. Eu o să vorbesc când o să ne mai calificăm în Liga Campionilor, dacă ne calificăm atunci. Și o să vorbesc dacă o să vrea să fac așa ce spună. Dacă nu, să mă lase în pace cu sărăcia mea și cu treburile mele, cu ce am eu și cu asta basta, și să mă lase pe mine în pace, să n-am nevoie eu să fac talată. Că acum s-a făcut un Steaua direct o talată.